Acum... Îți plăcea să faci măgării? Atunci! Acum nu mai, acum... Da, mă, hai, îmi pare rău, acum ce să fac? Da, surorile tale? Surorile mele, una e măritată, cealaltă... Una a murit? Nu, una e moartă, știi, Nicoleta. E moartă, Dumnezeu să o ia. Da, mă, vezi, mă, da. Asta e, ce zic, bă, mă, îmi pare rău și de aia, să mor eu. De ce, ai făcut și cu ea prostii? Nu, mă, aia la antă era bolnavă cu capul, militară. Da, n-ai violat-o pe sorta, nu? Mi-a fost rușine, drept. Da, pe cine? Drept, nu mi-am permis. Nu pe asta, pe ailantă. Prima dată, asta care a avut copii, nu trebuia să facă, am făcut ce nu trebuia să fac. Ce ai făcut? Da, dar copiii... Ia lasă-mă să uite, vezi omul de Copiii clar. seamănă cu tine, copiii. Da? Da, mă, aia doi copii, Da, îmi băi, pare seamănă- rău de ei că nu mai e. N-ar, mă, fere mamă, fere tată, Seamănă vai cu de tine. mama lor. Ce să le fac, mă? Dar ce ai făcut cu A? sura aia de... A făcut o prostie, mă, pare rău, Da? regret. Ce prostie? Hai zi că suntem Nu între mai bărbați, că eu spun, zic nu și eu. mai spun, mai bine nu mai făceam. Îmi pare rău, regret. Regret tot cât o trăi în viața mea, care nu trebuia să fac. Dar vezi tu ce aventurile astea? Da. Unde aduce? Dar ți-a plăcut? Pe undeva mi-a făcut, dar pe undeva mi-a fost cârbos. De ce? Să mor eu, mi-a fost siră. Să mor eu. Pe ce ai făcut? Mi-a fost siră. Dar nu se mai vede deloc. Mă, ce să faci? Asta e viața. Și ce ai făcut? Făcut o prostie, mă, îmi pare rău. Cum? Nu mai știu, de 2 ani de când stau cu el. Un an și ceva, nu mai sunt cu nimeni, sunt singur. Dar ce ai pare făcut? rău. Ai înfipt ceva în ea? Sau Da? ce? Nu, mă, n-a dat în el, băi. Mi-a făcut mie să mă distrez, Ia, mă, s-a distrat, mă. M-am distrat. Dar mai atunci. știi să dansezi, parcă aveai dansurile alea. Da, aveam atunci dansat în curul la... Dansul... Dansez pentru tine, Eh, ăia acolo, eh, drept, mă, la ce- ăia, drept. Nu Da. mai m-am dus acolo. Noaptea câte ore are acum, mă? Hă? Câte ore are noaptea? 8 ore, 8 ore și ziua? 6 ore are, Da. să știu. Știe tot, mă, calculează. Ea întreabă cât are laba ursului. Ea întreabă. Da, ce distanță are? Jusul 2 metri. Uite, mă, vezi tot. Și câte stele sunt pe cer? 4 stele. Uite, mă, vezi că Știi, știi. mă cheam. E grea viața, mă spune. Și ai jucat fotbal, nu? E greu să fii acolo. Ai, mă, Nu ai spune jucat? la nimeni. Ai jucat fotbal? Viața e și bună și rea. Bă, ai jucat fotbal? Da, m-am jucat câțiva ani. Pe ce post? Nu mai știu, că eram mai tânăr atunci, eram mai vesel atunci, nu Ia, ca cum sunt acum. acum ai bătrân, Acum mă. sunt distrus, păcat. Rău, bă, frate. Eram mai vesel atunci, nu știi cum eram, mă, noi înainte. făcut Că armata? eu Eram dădeam, timp. am aruncat cu banii pe aici. Da, da. Nu Ai făcut știi. armata, mă? Hă? Haide, 3 luni și 3 săptămâni am stat Unde? acolo. La Vânător de Munte. În ce film? Oh, tocmai la nu mai știu în ce județ, să moară viața. Dar nu e în dacă România? mai știu în ce cartier România? am stat. Hă? Nu e în România. În Germania, mă. Da. Oh, tocmai capul de România, n-ai dai seama. Și cu ce ai zburat? Tocmai, ai, pe jos, să mergi mii de kilometri Bă, pe da. jos. Cum Erai- e, mă? Zi-mă și Hai, le, mamă. De că zici să-ți bagi picioare în toată viața. Să mor eu, că eu am trăit, eu știu Dar ce cum limbi e. cunoști? Ce Haide. limbi străine cunoști? Toate, Germania, Rusia, franceza, Americana? americana, da. Chineza? Chineza mai puțin, că chineza e inculcat. Bă, dar George Bush ce zicea când te-a văzut pe tine? John Bush, Ce ce ți-a- să zic, că s-a dat seama că n-am mai avea ce să mai facă din mine. De ce? Că eram distrus, păi dacă ei nu-ți dai seama, eram plin de noroi pe haine. De ce? Pe haină, ce să mai zic, că Iporeț mi-a luat, mi-a zupuit comandantul din armată. M-a înzurat aia, mi-a dat 200 în cui și cum mă băga, Dumnezeu mătii, mă zura pe mine, că n-avea pe cine. Da? Hai de viața mea, aoleu. Dacă îți povestesc până cât am trecut, eu n-am trecut toată România. Da, și, Hă? și cu cimitirul? Cu cine ai fost în cimitir? Cu tatai mea. Cu cine ai fost în cimitir? Că nu știi că ăla care mi-a uitat ăla bătrânul. Păi și ce făceai în cimitir? De am pus o numânare pe urma lui. Îmi pare rău că a murit. Și eu dacă eram în locul lui, tot așa eram. Tot Ei, mor, măi, nu? da. Asta e. Ne-auzi, mă, că a murit o săptămână. Cât ai Dar zis? cât e? Săptămână, 66 ai mort. 60. 66 ești mort tu? Nu, ăsta care Dar e tu mort. acum ești viu? S-auzea tare. Hă? S-auzea Păi tare. s-auzeau mai bocanzi când cobora toată armata, știi cum era? Câți erați? Câți ești?
Deci, eram eu ultimul, dai seama. Eram prima dată ăsta, comandantul. Așa. Era ăsta, cum dracu îi zice, nu știu cum îl chema, Locotenent? dracu. Superou, nu știu cum dracu îl chema. Da? Ăsta lui Rude, lui Rusoiu. Și eu eram, 3 secunde și nu mai știu ce. Uite, și ăsta era. Și aveați glanțe? 3 soldați, nu eram mă, 3. Și aveați 3 glanțe, mă? eram. A? Gloanțe, gloanțe. Da, aveam acum, aveam. Dar eu aveam arma aia proastă. Cu ce trăgea arma? Aia care o aveam? Hai, Ce armă aveai? A, trăgea cu săgeți, ia mă. zi mă, că aia Ce armă care aveai? am găsit tu, că am avut-o eu înainte. Ce armă aveai? Trăgeai cu arma aia, cu săgeți, nu? Trăgea pe dracu. Am Era auzit că- ca și cum era cum era pe vremuri, pe timpul ăla. Ah. Cu baionetă, Cu- da, Cu mă. baionetă, da. Cum era pe timpul ăla. Și acum, cu ce parte? Acum, Cu ce parte ești, mă? acum și ce ne-a dat acum? În loc de baionetă ne-a dat astea cu tune. E proaste și alea. Pe lună? Da, nu mai am fost pe lună, am fost pe alte planete. Pe Venus. Da, tocmai la mama dracu. Nu te-ai A întâlnit cu ăla pe... care a murit, dracu, care v-a dat țara. Uite, mă, nu s-a fost pe Ceaușescu, mă, Ceaușescu. Ceaușescu, A da. fost și ăla pe lângă A ceva. fost rău ăla. Da, bă, frate, era la drept. Da, tu poți să zbori, am auzit, nu? Și? Nu, n-am zburat, are armată, elicoptere. Nu știi că ți-am spus? Da. Știi, dracu, cum e în armată. Am uitat și eu, ce- Vezi tu în armată, vezi cum e acolo. Haide, mamă. Dar mai Eu e, știu cum e acolo, știu cum e, haide. mai e animalele alea, mai e animalele. Doamne, să nu ajungi acolo. Ai, te-ai întâlnit cu animale pe lună? Da, mă. Câte animale erau? O, toate tipurile. Aoleu. Am întâlnit și cu veveriță în pădure. Care n-am văzut în viața mea. Și e mare aia? Nu, Trei e de la mic, unde e atâta lui. e. Dar are aripi? Aia are până are coadă. Are, mă. Dacă am văzut eu în Cât de fața mic e mea, eu? a? Și ce animale mai era pe lună? Toate animale, era urpă, leu, toate animale. Da, șobolani erau, șobolani? Ha? Șobolani erau? Șobolan nu era periculos, să-i scantă, spune eu, era iscant, să mor eu. Asta e viața, îmi pare rău, mama, asta e situația, acum ce să fac? Dar cum face lupul, mă, că am uitat? E grav acolo, când țipă lupul, Aoleu. îi la caroc, îi Cum la... țipăm? Haide, mă. Cum țipă, ia? Te duci un tozin în pădure să vezi cum e. Cred că strămură picioarele. Aoleu, frate. Haide, mă. Ce e acolo? Cred că e săbătăciune. Ce e acolo? Haide. Am zis, ăștia trăiește bine, habar n-are. Ăștia nu știe ce e armată. Eu știu cum e acolo. Știu cum e. Da? Cine te cheamă? Nu, nu e